Eu mereu am făcut un apel că a câștigat Traian Băsescu înseamnă, în perspectivă, un avantaj pentru Suceava. Aș vrea să mă explic astăzi. Acest guvern, care cred că va trece, îl simt că va avea o deschidere și pentru proiectele județului Suceava, mult mai mult decât ar fi avut un guvern girat de Mircea Joană. O spun acum la nivelul trecutului despre Joană și la nivelul viitorului despre un guvern girat și, să spun, validat și de președintele Traian Băsescu. Spun asta pentru că știu că sunt oameni cu foarte multă aplecare pe proiecte, pe proiecte europene și care nu vor fi indiferenți cu județul Suceava sub nicio formă.